Salut tuturor și bine v-am regăsit la episodul 5 în seria mea de FIFA. Și da, astăzi vreau să jucăm finala și vreau să sper că o să câștig. Adică vreau să sper că o să câștig, ca să avem primul trofeu. Bun, și hai să vedem ce reușim să facem. O să-mi iau echipamentul acesta portocaliu și nu știu, e foarte cald la mine acum. Bănuiesc că la tot ce cald. Dacă vă vine să credeți, eu acum 5 am tricou pe mine, dar în fine, asta nu contează atât de mult. Hai să ne concentrăm la joc. Bun, mi-a plăcut pasa asta. A fost gingașul. Taci. Deci dacă e gol? Fuck it! Fuck it! Fuck it! Mamma mia! Papa americano! Nu. Deci, deja am început cu galben! Fucking shitting cacana. Tot ce pot spune, fucking shitting cacana. Achievement. Frumos! Frumos! Când primești achievement-uri. Foarte, foarte frumos. Ciucă. Hai că stai gol. Nu. Era să fie gol. Bun. Mi-a plăcut pasa. Este! Bun. This is good. This is not good. Bun, am recuperat. Duceți-vă. E bine. E bună faza. Îmi place. Scăriță. Îmi iese. Bun. 2-0. Mamă, ce-am luat-o, ce-am recuperat-o. Eu am vrut să-i pasez eu ăsta. Am dat din greșeală pe șut. Cum i-a scăpat mingea lor. Deci la pauză se pare că avem deja 2-0. Da, 2-0. Și eu zic că e destul de bine.
Dacă dau un gol, sunt sigur că nu... Dacă mai dau un gol, sunt sigur că am câștigat trofeul. Dacă eu mai dau un gol. Bun. This is good. A, bă, că... Ce pune? Mamă! Mor. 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 Paket. Nu, nu. Nu a fost prost. Ok. This is good. This is good. A plăcut pasarea, dar Sacre la gol era bine. Era chiar bine. Nu mai e puțin timp, deci eu cred că am câștigat. Oh, nu, nu, Nina, bun! Nu! Nu! De ce? Da. Ce a fost chestia asta? Ok. Ok. Mi-mi convine. N-am nicio problemă. N-am nimic împotrivă. Bun. Deci am câștigat trofeul. Este. Am câștigat primul nostru trofeu. Bă, asta e așa, nu, da, și noi o petrecere, nimic, nu? Așa ar fi frumos. Ok. Bun, deci am câștigat trofeul. Sunt foarte fericit.
primul nostru trofeu câștigat. Chiar mă bucur de asta. Acum hai să deschidem niște jucători în general. Levand. Ok, am vândut tot ce mi-a dat acolo. Are nevoie de tine. Nici de tine? Pe tine te iau. Vând echipamentul. Pe tine te vând. Și pe tine. Iar asta le iau. Bun. Deci, ok. Deci, vedeți? Cred că o să încep... Nu. O să încep un drum spre trofeul ăsta. Da, astea sunt la fel. Manger Scoop. Gold Challenge. E același trofeu. În fine, episodul viitor de FIFA, cred că o să jucăm un meci numai pentru bani și după o să începem un alt drum spre trofeu, dar bun lume, deși că am întors acest episod, nu strică să apăsați butonul de like, chiar noi ne vedem data viitoare.